Salutare, dragi prieteni! În videoclipul de astăzi vă vom arăta cum tăiem trandafirul cățărător. Vedeți, prin zona asta avem două rămurele care vine una de jos și una dintr-o parte. Din ăștia o să tăiem din ele și o să vă arătăm cum facem și ce scoatem din ele. În primul rând o să plecăm de jos cu ramurile care sunt uscate. Le dăm la o parte. La trandafirul cățărător îl tăiem diferit față de trandafirii normali, adică acești trandafiri trebuie să le lăsăm acești muguri care se văd mai mulți, pentru că atunci când îi legăm pe un suport să avem, să facem suportul frumos, adică un fel de, să zic așa, un fel de coroană sau ceva pe acel suport să fie frumos, adică cu cât avem mai mulți muguri, cu atât mai multe ramuri pleacă din ei și cu atât mai mulți trandafiri avem înfloriți. Aici unde avem astea două ramuri care slipite una de alta, o să tăiem pe aceasta, o tăiem de la al treilea lăstar. Lăstarul e aici de jos și merge în exterior. Tăiem undeva deasupra lăstarului la un 2-3 cm. Tăieturile le facem cam în 4-5, să nu stea apa pe ramură de unde tăiem. La fel o să procedăm și cu această ramură. Avem asta în spate care este mai groasă și o să lăsăm și aici tot 3, dar din câte se vede, acest mugur pleacă în partea de exterior, nu pleacă către a din spate. Scoatem uscăturile, noi i-am mai tăiat un pic, i-am mai scurtat un pic mai în toamnă. Erau mai multe pinii și se vede pe unde am mai tăiat după ele. Acum îi îndreptăm pentru primăvară. Cum avem aici ramurile astea, avem pe de aici care merge sus, se vede că are deja 5 muguri pe el, de unde ne pleacă 5 lăstari, adică avem unul aici jos, 2, 3, 4, 5. Unde pleacă 5 lăstari și avem deja 5 flori. Și atunci următoarea de aici de sus o scoatem de la al doilea și avem doar 2 lăstari pe aceasta. Asta din spate o lăsăm doar, scoatem uscătura din ea. Are 4 lăstari, adică 4 muguri și va pleca 4 lăstari din el. Mai scoatem și ce s-a mai uscat de când am tăiat din ei. Aici, din câte se vede, sunt tot încurcați. Ramura asta avem mai lungă, dar o să o lăsăm și pe asta, pentru că aici sus, cum vă spusărăm, o să o punem pe un suport și atunci o să le distanțăm cumva, nu mai rămâne una lângă alta. Dar aici jos nu le puteam face să le separăm. Aici le separăm că este deja mai înălțime. Scoatem, deja se vede aici că avem această ramură și atunci pe asta o scurtăm. Să avem
trandafiri pe toată tulpina, adică noi scurtându-le la 2 muguri, unele la 3 muguri, avem lăstari care ne înfloresc până jos. Cum avem aici la acești lăstari. Lăsară în 3 muguri aici. Aici avem trandafiri. Undeva pe aici, pe sus, la un 30-40 de centimetri, avem primii trandafiri. Următorul face trandafiri mai sus și ăștia care avem, cu cât mai crește până face trandafiri, se duc mult mai înalți. Mai scurtăm și acest lăstar tot la 3 muguri. Aici avem nevoie de un mugur care merge mai spre interior, cum ar veni, deci nu se duce către marginea de exterior, aici unde avem lăstarul, nu se duce în spate, vine în față, de aici în față avem tufa goală și nu ne încurcă cu nimica. Și nu lăsăm 3, al 3-lea ne venea în această tulpină care e mai groasă, lăsăm și pe al 4-lea. Ăștia aici unde avem mai deși, îi tăiem tot la 2, ăsta lăsăm mai mare, iar la 3 cu mugure către exterior. Din aceasta nu prea avem ce să mai tăiem pentru că l-am lovit și am rupt tulpina mare care era destul de înaltă. Am rupt-o anul trecut și lăsăm acest mugure care merge către exterior. Treaba este că avem nevoie și de ramuri multe pentru a face trandafirul frumos, dar unde sunt mai dese, le mai scoatem și de tot. Adică aici, uite, avem aici, deja avem 2, 4, 5 muguri care pleacă dintre acest lăstar. Aici lăstar avem, aici pe ramura asta avem iar vreo 4-5 lăstari și distanța între ele este foarte mică, adică 5 cm avem între ele. Și scoatem pe de aici la mijloc de tot și rămânem cu o distanță de vreo 10 cm între acestea două ramuri. Dacă se vede bine, să fie distanța mai mare. Adică undeva la 10 cm, că unde fu acesta de-l tăiai de la 5 cm, erau prea deși. Dacă tufa e mare și vreți să mai scoateți din ea, puteți să mai scoateți ce vine de încurcă tufa, adică ceva ce este la interior. Această tufa mea nu este așa de mare, pentru că pe fiecare an am tăiat mereu din ea și nu am lăsat-o să facă tufa prea mare. Aici lăstarul ăsta se duce în interiorul ei, atunci îi lăsăm primul mugur care merge către exterior și îl scurtăm la al doilea mugur. De unde este acest mugur? Aici. Această ramură o lăsăm mai mare, undeva la 30 de centimetri, pentru că vrem să facem tufa și mai largă jos, adică pentru la anul următor să avem ramuri mai tinere, pe care să avem lăstari cu trandafiri mai frumoși. Adică cu cât este, să zic așa, mai rar și cu cât este lăstarul mai solid acum, cu atât face bobocii de floare mai mari, adică trandafirii se va face mai mari. Asta care se vede că e încurcată, tot așa îi voi tăia undeva
Câte 1, 2, 3. De la al patrulea mugur. Aici sus îi avem cam încurcați. Voi păstra doar un lăstar care este mai solid și care vreau să meargă mai sus, adică să-l pot lega pe acel suport care vă spuneam că îi punem pe un suport. Și atunci vedeți aici că sunt încurcați rău. Îl tăiem pe acesta de la al treilea care merge către exterior. Aici avem deja 4 lăstari care pleacă dintre același ramură și tăiem una de tot, adică a din spate, rămâne asta 2 lăstari și de aici să ne tăiem unul, să ne iese acest mugur, să ne plece către exterior și pe acesta îl tăiem de la al treilea mugur. Cu cât mai scurte, cu atât fac lăstarii pe care avem boboci de trandafir și ne fac mai frumoși. Aici o voi tăia tot la al treilea, pentru că după ce îi legăm pe suport, vedeți și dumneavoastră, aici avem lăstar de sus până jos, ne pleacă lăstar pe el și din lăstarii ăștia avem trandafiri pe toată tulpina. Ăsta de aici, vedeți că n-a crescut bine, ne stă urât și atunci îl vom tăia de la al doilea mugur care ne merge către exterior. Așa arată o tulpină. Pe care o să avem lăstari și boboci de trandafir de la tulpină de jos, de la aceștia care îi lăsarăm, până sus la vârf. Aceasta de aici, din spatele ei, o să o tăiem tot așa de la al doilea mugur. Toți o să-i tăiem așa. Ăsta de aici din spate o să-l luăm de tot, pentru că e prea des. Aici avem unde am avut bobocii de floare și atunci îl tăiem și păstrăm acest lăstar și lăstarul acesta îl tăiem de la primul mugur, adică unde avem ultimul mugur de aici sus, mai avem niciunul, îl vom tăia. Cum vă spusei, noi o să-i separăm cumva și o să fie unul pe lângă altul. Aici avem iar la fel unde am avut bobocii. Pe lăstarii care se văd pe aici am boboci și atunci acesta îl vom tăia. Unde se vede că avem către exterior al doilea mugur de unde ne pleacă la acest lăstar și îl vom tăia și pe ăsta. Și atunci avem aici. Ăsta are lăstar pe el peste tot. Bine, noi în vară o să mai rupem din acești lăstari, pentru că dacă vedem că sunt prea deși, că din câte se vede, ia uite aici. Avem unul stânga, unul în dreapta, unul stânga, unul în dreapta, adică la 2-3 cm câte unul. Și atunci dacă o să fie prea deși, o să mai rupem din ei sau uităm în timpul verii, pentru ca lăstarii care ne rămân să crească solizi și să poată să facă trandafir frumos. Aici îi scoatem de tot. Și ăsta iar la fel de tot și lăsăm un lăstar care merge către exterior. Noi nu îi lăsăm nici să crească foarte mari în sus, pentru că suportul care îl punem e undeva la aproape 2 metri înălțime, pe acolo pe undeva. Deci ăștia îi tăiem, care să văd că sunt
crescuți de anul trecut și vrem să-i lăsăm mai tineri. Cum îl tăiarăm pe acesta, drept de la ultimul lăstar de sus. Scoatem uscăturile, că se vede că aici avem o uscătură. Pentru că ăsta este de anul trecut, lăstarul ăsta a crescut. Ăsta e crescut de 2 ani și după ce facem partea asta care este mai tineră, la anul să vedem cum se dezvoltă ăștia care lăsăm, adică această ramură și cu astea două. Asta e mai bătrână și s-ar putea să o scoatem cu totul din tufă și să lăsăm astea tinere. Pentru că în vara asta, anul ăsta, o să mai lăsăm niște lăstari care pleacă de la tulpină. Să facem ramuri frumoase. Cam asta este, dragi prieteni, cu tăierea noastră la trandafirul cățărător. Să sperăm că vă este de folos această prezentare. Vă mulțumesc frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, o abonare. Vă mulțumim frumos tuturor. Să aveți o zi bună. Salutare!